Iar dacă sunt oameni care vor, s-au lăsat convinși și au zis totuși, haide că înainte de a merge la mare, hai să luăm 2-3 ore de not, merită totuși. În 2-3 ședințe de not înveți ceva. La mine, da, v-am zis, m-a sunat cineva și a zis, sâmbătă merg în concediu la mare, mi-e frică nu știu să not, mi-e frică te-am văzut, vreau să vin. Poți să faci ceva? Și am zis, da, câte ședințe? 1, 2. Și am trimis programul și a văzut că sunt de la 9 la 11 noaptea ocupat. Și a vrut la 11 noaptea, de la 11 la 12 noaptea a vrut să fac ore. Și am pus-o 2 ședințe. Antrenorul care învață și la miezul nopții pe cineva să înnoate. Vrea să îngraș porcul în ziua de Crăciun. O să-i demonstrez că se poate, a avut noroc. Și nu e singura. M-a sunat stewardeze. M-a sunat și mi-a zis, săptămâna viitoare am examen, trebuie să-mi pun o vestă pe mine și să iau greutate de la fund. Pentru nu știu ce companie. Și am test și nu știu să not, mi-e frică, trebuie să sar în apă. Și cu o săptămână înainte te trezești că nu știi și ai testul ăla, nu știai că ai testul ăla să-l faci. Și a venit și a luat până la urmă. Să nu mai spun, am pregătit salvamari pentru America, pentru Work and Travel. Știți că vara se mai duc studenții acolo și se angajează salvamari. La fel, au teste grele, trebuie să țină 5 kg pe piept, că altfel n-ar putea să tragă omul la mal.